Și uite așa, gestul ăsta, așa, și așa, și așa, și așa. Putem să-l vedem în toate băile grădinarilor din România și nu numai. E atât de simplu. Astăzi vedem cum obținem acest minunat burete natural chiar din grădinile noastre. Când fructul de lufa e copt, are culoarea maro și e foarte ușor. Dacă îl scuturi, sună a gol și se aud semințele cum se joacă la interior. Când e aproape copt, e de culoare galben-verzui. Nu e chiar ușor, dar este foarte bun de cules și așa. În formă necoaptă, e verde, verde închis și dur. Poate fi bun pentru a face burete din el, chiar și așa. Are structură, dar noi trebuie să avem multă răbdare ca să-l curățăm. Pe la vârfuri, planta are mereu fructe necoapte, verzi, moi și se spune că pe cele foarte tinere le putem chiar mânca de la anumite specii de lufa. Eu una prefer castraveții. Cam așa arată recolta de pe doar 2 fire de lufa. Este o plantă foarte productivă, care ne oferă multe satisfacții dacă știm să o creștem. V-am arătat anul trecut, cam pe vremea asta, cum am procedat eu pentru a obține ceea ce vedeți în aceste imagini. Astăzi vom transforma împreună acești castraveți, pot să le spun așa, că-s din aceeași familie. Îi vom transforma în niște minunați bureți pentru baie, dar vom afla și ce alte utilizări mai pot avea. Am cules de-a lungul timpului fructe de lufa în toate stadiile, de la cele mai coapte și ușoare, la cele galbene, până la cele verzi, care, aproape de începutul iernii fiind, nu mai aveau nicio șansă să se coacă. Pentru a obține buretele lufa, trebuie să dăm jos învelișul verde, galben, maro, cum o fi el, pentru a ajunge la structura fibroasă din interior. Cu varianta verde, necoaptă, ne cam chinuim puțin. Eu n-am găsit o soluție prea rapidă. Îți trebuie degete puternice și răbdare. Chiar dacă l-am umezit, tot greu s-a desprins această coajă de pe fructul necopt. La interior, miezul e bun, e curat de cele mai multe ori, dar nu are o structură foarte, foarte densă. Varianta galben-verzuie merge ceva mai repede. Se simte că se decojește mai ușor și structura e mai densă la interior. Din păcate, buretele de față avea și o mare pată de mucegai, dar am rezolvat-o până la urmă. După mai multe încercări și experimente, am ajuns la concluzia că cel mai bine e să lăsăm bureții la uscat. Pentru asta trebuie să avem un loc destul de călduros și foarte uscat, astfel încât bureții să se deshidrateze rapid și astfel nu o să se umple de mucegai. Dacă i-am putea usca afară, ar fi ideal, dar la noi vara e cam scurtă. Dacă stau prea mult la rece și necurățați, bureții lufa mucegăiesc. La noi în solar s-a întâmplat alt fenomen. În speranța că se vor mai coace, au rămas foarte mult pe vrej până la jumătatea lunii noiembrie și au început să facă mucegai chiar acolo atârnați. Dar asta nu e o nenorocire și o să vă arăt că putem folosi bureții chiar și așa, aparent mai puțin estetici. Dacă avem norocul să recoltăm un burete gata copt, uscat, atunci șansele să recoltăm semințe viabile care vor germina anul următor sunt foarte mari. Desprindem capacul de la vârful fructului și o ploaie de semințe va cădea imediat peste tot în jur. Deci, atenție, să avem ceva la îndemână în care să punem semințele. Sunt o mulțime care curg dintr-un singur fruct. Când fructul e copt, maro, tentația să-i desfacem coaja așa, în formă uscată, este foarte mare. Pare că se desprinde ușor. Din păcate, se fărâmă în bucățele mici, mici și trebuie la fel de multă răbdare să le desprindem pe toate.
Dar există și aici o soluție incredibil de simplă. Introducem fructele uscate în apă călduță dacă se poate, și după nici 5 minute toată situația se schimbă. Ia uitați cât de simplu e, cât de repede merge treaba. Mereu mă întrebam, oare cum fac cei care produc asemenea bureți pentru comercializare? Cu miile, cu zecile de mii. Așa ca mulți urmăritori ai acestui canal, și eu știam acest burete de la magazinul de cosmetice. Și trebuie să recunosc, mult timp l-am confundat cu bureții din mare. De vreo câțiva ani însă am aflat că e vorba de buretele vegetal Lufa și poate crește chiar și la noi în țară, cu toate că e de origine tropicală. Este cultivat în multe zone ale lumii, pentru că în timp i s-au descoperit foarte multe calități și automat și multe întrebuințări. În formă uscată, buretele Lufa se poate folosi la masajul corpului, ajutând la îndepărtarea celulelor moarte ale pielii și la deschiderea porilor, iar în formă umedă se poate folosi la curățarea corpului chiar și fără săpun suplimentar, pentru că buretele are deja un conținut mare de saponine. Folosind buretele Lufa, intensificăm și circulația periferică, devenind astfel revigorant, relaxant și oferind un tonus bun întregului organism. Țesătura naturală a buretelui Lufa se usucă repede, ceea ce înseamnă că dezvoltarea bacteriilor este puțin probabilă. Se recomandă periodic, totuși, dezinfectarea lui în apă fierbinte. Buretele natural se mai poate folosi și pentru menaj, având capacitate mare de absorbție a apei și fiind abraziv, dar fără să zgârie. Spre deosebire de bureții din plastic, aceștia nu împrăștie microparticule din plastic atunci când spălăm vasele sau alte obiecte. Bureții Lufa sunt biodegradabili, non-toxici și pot fi folosiți cu succes chiar și în compost. Prin tăierea și coaserea bucăților de fruct se confecționează izolații termice și fonice pentru case, pentru clădiri, filtre de aer la mașini de lux, filtre de apă pentru metale grele, dar și saltele, branțuri pentru încălțăminte, sandale, pălării și preșuri și câte și mai câte. Iată că am curățat suficienți bureți ca să putem merge mai departe. N-am terminat încă. Pregătim acum bureți pentru utilizat la baie. Pentru asta îi tăiem la dimensiunea de 15-20 de centimetri cu un cuțit bine ascuțit sau cu zimți. Dar păstrăm și capetele, nimic nu se aruncă, totul se transformă. Acum vine partea frumoasă, partea în care le dăm față bureților, față comercială, un aspect plăcut ochiului celui care îi va utiliza. Și pentru asta vom face o scamatorie. Vom folosi o pudră magică pe bază de oxigen activ, ce schimbă culoarea, dar și dezinfectează. În apă fierbinte introducem bureții, îi lăsăm până ce apa clocotește și apoi îi cufundăm bine în apă și îi lăsăm acolo 10-15 minute. Și iată, ce diferență! Totul natural și fără efort și mai ales fără clor. În paranteză fie spus, se poate și cu clor, dar decât așa, aș prefera să nu-i mai albesc deloc. Îi mai clătim o dată și la uscat cu ei. Dacă ne grăbim, îi putem usca în cuptor, la temperatură mică și cu ventilație. Dacă nu, îi așezăm pe calorifer sau pe sfoara de rufe. Cu vârfurile am deja niște planuri, dar trebuie să mă instalez la mașina de cusut. Până atunci, vă invit să vedeți aici cum am cultivat noi Lufa. Nu e greu, dar trebuie să știți niște detalii ca să obțineți aceste fructe minunate până vine frigul. Trimiteți linkul și prietenilor voștri grădinari. Să ajutăm un pic planeta să mai scape de plastic și microplastic.
Până la o nouă întâlnire vă doresc sănătate, că e mai bună decât toate.